mordă, dragulor, ia uitați-vă cum se bucură, na. Să fii sănătoasă, mama ei, sănătate! Doamne, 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 să-i ții, Doamne, în viață. Salutare din nou, prieteni, și bine v-am găsit la un nou clip, un nou ATV vlog. O ieșire de sâmbătă extraordinară, cu foarte multe ATV-uri. Cred că suntem vreo 17, 18, nici nu știu câte suntem. Haideți să vi-l arăt și pe Sonic, cu noua configurație a acestui băț invizibil montat aici în spate. Să luăm cât mai multe cadre, să fie frumos. Astăzi am pus și husele la amortizoare, noile gume. Vreau să vedem cum se comportă pe traseu această bestie. Haideți să ne vedem pe traseu, să abordăm acest ATV vlog exact așa cum se cuvine. Și încă mai vin ATV-uri. Sonicul ăsta frumos. Cosmin Contra, Dan Petrescu, Cristian Chibu, Costel Gâlcă, Dorinel Bunteanu, Viorel Moldovan. Și acum, ultimul. Iar de aici începe distracția. Trebuie să fiu atent la acel GoPro, să nu-l pierd din nou, cum l-am mai pierdut. Mai ales în aceste crengi în pădure. Până una alta, nu uitați să vă abonați la canalul nostru, să apăsați acolo butonul de like, să fim cât mai mulți pe această nișă, să spunem așa, a pasionaților de off-road și mai ales a celor care ies cu ATV-urile și iubesc natura. Plus că pe canalul nostru de YouTube găsiți tot ceea ce facem noi la atelier, reparații faruri, folieri, colantări, foarte multe lucruri, reparații parbrize, să nu uităm și de ele. Și aceste vloguri nebune cu ATV-urile. Asta veți găsi pe acest canal by Tuning Shop. Dar nu uitați să apăsați butonul de like, share, subscribe, tot ce trebuie. Astăzi se va lăsa și cu un grătar cu o oaie. Avem o pantă foarte interesantă, dar văd că au renunțat la ea băieții. Băiatul cu crossul a încercat ceva, dar n-a mers. Da, bine, nici n-aveai cop pe aici. Poate
poate cu crossul da, dar cu ATV-ul destul de nasol. Sonic la putere. Mama, acel Can-Am se agață pur și simplu. Băieții nu se mai dezlipesc de pe panta asta. Pare că stă bine GoPro-ul ăsta aici. Iar acum mașinuța nebună hai să o dăm și noi, nu? Da, așa zic că e bine. Să și urcăm. Sonic merge. Mamă, ce e aici? Revoluție. Așa frână de motor. Ha.
Mamă, ce zi astăzi. Foarte, foarte cald. Sonic rupe tot. Acesta este un ATV foarte, foarte mișto. Îmi place foarte mult. Can-Am Outlander XMR. Te cald. Foarte mișto ATV-ul ăsta. Să am grijă și la buturucile astea, că văd că mai sunt tăiate și să nu lovesc în ele. Cum sunt? Urcăm, coborâm. Gata, mă băieți, altceva, m-am și schimbat acum. Fai, deja transpirasem. Atât este de cald. Arși. Pantă aici pe care se dau băieții.
dă-i mai în față. Dă-i mai în față. Zi lui să dea mai în față. Ce drum. Sparge spatele.